Unele femei care sunt într-un cuplu mă întreabă uneori când este cazul, ce anume ar trebui să existe astfel încât să o determine să plece din acea relație. Ele știu foarte bine că în momentul în care nu se mai simt bine în acea relație, ar fi cazul să plece și nu trebuie să întrebe pe cineva. Dar aș vrea să-ți dau niște indicii, draga mea, ca să știi dacă se întâmplă aceste lucruri. Este clar că urmează ceva mai neplăcut decât ceea ce a fost până în acel moment. Și este cazul să pleci atunci când prima dată te disprețuiește în public. Pleacă atunci când vrea să te convingă că ai mai multe obligații și mai puține drepturi decât el. Pleacă atunci când nu vrea să faceți lucruri împreună. Pleacă atunci când în timpul unei certe lovește un perete sau o mobilă, pentru că să știi că următorul pumn îți va fi adresat ție. Pleacă atunci când te vede fericită și strică intenționat buna dispoziție. Pleacă atunci când te vede strălucind și nu suportă și spune, așa arată felul în care vrei să ieși în lume, ca și cum i-ar fi rușine cu tine. Pleacă atunci când îl vezi admirând o femeie îmbrăcată în aceleași haine pe care ție ți-ai interzis să le porți. Pleacă atunci când îți omoară visele, când râde de ideile tale și îți ia de râdere planurile tale de viitor. Atunci când te minte, când te controlează, când evită să te însoțească în public, ca și cum n-ar vrea să fie văzut cu tine. Pleacă atunci când te insultă sau când te umilește, când nu este alături de tine în momentele în care ai nevoie și te doare ceva sufletește sau fizic. Atunci când se crede superior, pleacă atunci când te învinuiește pentru eșecurile lui. Pleacă la prima palmă pe care ți-o dă. Pleacă și nu te mai uita înapoi, pentru că meriți mult mai mult. Draga mea, nu lăsa pe nimeni să-ți ia liniștea și echilibrul. Înțelege că forța și puterea sunt la tine. Nu le mai pune în brațele altcuiva. Ești poate singura ființă care îți vrea binele cu adevărat. Și meriți, meriți mult, mult bine și multă bucurie și sănătate și fericire.